Salutare fraților și bun venit la un nou vlog. Astăzi vom reacționa la alte 50 de lucruri pe care sigur nu le știai de la Dark. Da, de la Dark. Și noi hai să începem. Am o provocare pentru voi. Tot ce trebuie să faceți este să vă abonați, să apăsați pe clopoțelul din dreapta abonării și să apăsați butonul de like în mai puțin de 5 secunde. 5, 4, 3, 2, 1. Gata! Dacă ai reușit să faci provocarea mea, lasă un comentariu cu hashtag am reușit și vei avea șansa să apari în următorul meu videoclip. Ok, deci salutare tuturor și bine v-am regăsit la un episod. Așa că haideți să facem foarte multe like-uri la acest episod. Haideți să vedem are o introducere cam așa de mare, dar eu... Haideți. Știu că vă place foarte mult această serie. Cred că este seria voastră preferată de la mine de pe canal, așa că țin să vă mulțumesc pentru tot suportul de la toate episoadele din această serie. Haideți să vedem câte like-uri și câte abonări putem face și la acest episod, așa că destul de mult și la părul peste pereți, chiar dacă cel normal poate. Tot cu pălăvrăgeala, haideți să trecem direct la videoclip. Bot Poco nu poate da cu superul peste pereți, chiar dacă cel normal poate. Asta chiar nu știam, asta. Toți cactușii aflați în joc arată exact la fel. Asta tot știau. Atunci când spargi un box, vor apărea niște particule asemănătoare ca focul. Nu pot exista două sau mai multe Asta chiar n-am observat niciodată. pe Brawl TV în același timp, de aceea, dacă ți intră un meci în Brawl TV, vei avea din prima foarte mulți spectatori, pentru că nu există alt meci la care lumea s-ar putea uita în acel moment. Uite. Mr. P are mănușile exact ca cele ale lui Mickey Mouse. Uite, asta chiar e forță. Gin în poza de profil are dinți, însă atunci când îl selectezi nu mai are. Asta știam că l-am și eu pe Gen. Atunci când dai play, în loading screen apar niște instrucțiuni, însă aceste instrucțiuni sunt mereu diferite. Asta tu știau, Până asta și e roboții din joc au animații de respirat, iar Spike tot nu are animație de respirat. Înainte să trecem mai departe la videoclip, vreau să vă spun despre cel mai tare sau ultimul platforma asta care... Fiecare mișcare și fiecare apăsare de mouse este codată, transmisă către serverele lor, procesată, apoi transmisă înapoi și decodată. Tot ce trebuie pentru Boosteroid este o conectă de mine în care am prezentat mai mult. Bo are singurul gadget din joc care poate ajuta și coechipierii lui. Asta e logic. Wizard Barley are animația de mers diferită față de cea a Barley-ului normal. Mortis în momentul de față are cel mai mare nas din joc. Asta Atunci chiar nu când știam. un player ia un power cube aflat în tufiș, el va fi vizibil timp de o secundă. Mecha Bo are rachete pe ambele mâini, însă el trage doar cu o singură mână. Asta chiar nu știam. Jocul încă era în realizare, caracterul principal trebuia să fie El Primo, nu Shelly. Însă, ulterior, cei de la Brawl Stars au schimbat acest lucru, făcându-l pe Shelly caracterul principal. El Primo era tare bun. Rosa și Piper sunt singurii brawler fete din joc care nu au cercei. Nu au cercei? Fete mai sunt. Adică este Nani. Brawler care atacă în două reprize. La începutul jocului, Leon își făcea superul mult mai rapid, însă acest lucru a fost schimbat deoarece devenea mult prea OP Leon. În meniu, Wizard Barley are un iepure în mână, însă în meci acesta nu-l mai are. Adică asta tot. Rico și Bibi sunt singurii brawleri ai cărui super poate ricoșa. Frank a primit remodel, însă skinul lui Caveman Frank nu a primit, ceea ce este destul de ciudat pentru că atunci când un brawler primește remodel, și skinurile lui trebuie să primească de asemenea. Sandy în joc are cearcăne, însă în poza de profil aceasta nu are. Da, cearcăne asta n-am pe asta. Primește remodel și skinurile lui trebuie să primească de asemenea. Cearcăre. Da, cearcăre n-am înțeles sens. Este de aici care să văd. Gata, cearcăre, am înțeles. Din joc are cearcăne, însă în poza de profil aceasta nu are. În poză, Penny are sprâncenele negre, însă în joc aceasta le are... Sprâncenele negre? În joc asta le are roz. În total, Gin a avut 3 Star Power, deoarece al doilea Star Power al lui a fost înlocuit. Superul lui Jackie se numește Holy Moly. Asta tot știu, dar nu există doar 5 brawleri care au
CPO încă vorbește cu gura închisă. Înainte, Piper avea rolul de sniper, însă acesta nu mai există în prezent. Skinul Coach Dynamite care pe șapcă inițiala numelui său, adică Mike. Maica, am înțeles. Frank și Star Shelly sunt singurii brawleri care au căști. Îți Asta... poți schimba locația jocului doar o dată la 24 de ore. Nu, incorrect. Locația la 17 ore și 45 minute. Nu e corect, Dark. Atunci când creezi clona lui Leon, aceasta va avea exact același HP ca tine. Bănuiesc că cei de la Brawl Stars au adăugat acest lucru ca să-i facă pe adversari destul de confuzi atunci când un Leon își folosește gadgetul. Asta tot știu, adică what the fuck. Superul lui Jackie poate trage și cu echipierii săi. Îți poți Poate trage cu echipierii săi. What the fuck, asta nu cred. regenera viața chiar dacă ți-i damage de la poisonul lui Crow. În prezent există doar 7 mape de Gem Grab care sunt create de Supercell, restul sunt create de alți oameni, printre care, cum am spus, una este creată și de un român. O român? În susul mapelor noi de la Brawl Ball există o tabelă de marcaj, aceasta arătând scorul care este și în acel moment în meci. Crow este prima legendară care a fost adăugată în joc. Înainte ca gemurile să fie scoase, șansa de a le primi era de 3%. În poză, Frank are un dinte lipsă, dar în joc nu-l are. Adică are toți. Cam acesta a fost episodul. A fost un episod foarte tare. Dar am văzut că locația se schimbă la 17 ore și 45 de minute. Am fost, dar noi ne vom vedea data viitoare.